Salutare, dragi prieteni! Eu sunt Cristian și mă bucur că ați revenit din nou în grădina mea. În videoclipul de astăzi am să vă arăt cum se poate planta un lămâi din semințe și cum putem să-l ducem pe acesta pe rod în cea mai scurtă perioadă, de aproximativ 3 ani. Este destul de simplu, veți vedea pas cu pas în acest videoclip. Oricine poate să facă, chiar și începătorii. Și nu uitați, dacă vă place canalul meu de YouTube, să distribuiți videoclipurile mele, să-mi dați un like și eventual să-mi lăsați un comentariu în rubrica de comentarii. Vă mulțumesc și să aveți vizionare plăcută! Primul pas pe care trebuie să-l facem este să găsim o lămâie sănătoasă și foarte coaptă, deci ajunsă la maturitate, din care vom recolta semințele pentru a crea prima plantă, portaltoiul cum a venit, planta pe care vom altoi lămâiul sau această operațiune este valabilă cam la toate citricele. Deci puteți să altoiți pe acest lămâi și alte citrice. Semințele trebuie să fie sănătoase, să nu prezinte defecte și să fie pline, să nu fie seci. Dintr-o lămâie putem obține 4-5 plante portaltoi pentru viitorul nostru lămâi sau orice am altoi pe dânsul. După ce le-am recoltat, acestea trebuie să le ținem în apă 2-3 zile pentru a se înmuia și a germina mult mai repede. După ce semințele au stat la înmuiat 2-3 zile, putem să le plantăm în pământ, să fie un pământ fertilizat, astfel încât să favorizeze germinarea acestora. Și după 2-3 săptămâni, acestea ar trebui să înceapă să germineze și să iasă noua plantă, planta portaltoi de lămâi. Vom unda foarte bine substratul și vom aștepta ca să iasă noua plantă. Substratul trebuie menținut umed până când planta va ieși. Cam așa va arăta după ce iese planta, cam la 2-3 săptămâni. Acesta este portaltoiul nostru. După cum vedeți cum arată, este o plantă destul de mică. Vom avea nevoie de un cuțit foarte bine ascuțit, o foarfecă, un furtun de cauciuc, destul de subțire cât să încapă pe tulpina portaltoiului și, bineînțeles, un altoi și un capac de la o sticlă de plastic sau o pungă de plastic pentru a crea efectul de seră. Vom începe prin a tăia furtunul de cauciuc sau din plastic, depinde ce găsiți. Acesta îl vom folosi pentru a-l pune pe portaltoi și care va ține altoiul prins de portaltoi. Veți vedea în continuare. Urmează să pregătim altoiul. Acesta trebuie să aveți grijă să fie verde, să nu fie deshidratat și să fie de obicei cât se poate de apropiat de grosimea portaltoiului pentru a se potrivi perfect în tăietură. Veți vedea imediat. Vom executa o tăietură exact sub un mungure, în diagonală, cam pe jumătate din tulpină și în lung, cât mai drept posibil, după cum vedeți în imagini. Tăietura trebuie să fie în lung și cât mai dreaptă și să ajungă în adâncime aproximativ jumătate din tulpină. Vom executa aceeași tăietură și pe partea opusă, astfel încât tulpina să arate ca o pană, în formă de pană. La fel, tăietura să fie cât mai dreaptă și oblic pe jumătate din tulpină în profunzime. Deci trebuie să arate exact așa.
După care vom tăia deasupra mugurelui la 1 mm 2 și vom tăia și frunza pentru a rămâne doar altoiul cu mugurele și tăietura. Așa trebuie să arate altoiul. Este foarte mic, deci în formă de pană, ascuțit, iar mugurele în capăt. Sper că se vede destul de bine în imagini. După care începem operațiunea de altoire. Acesta este portaltoiul care îl secționăm la câțiva centimetri deasupra solului. Introducem furtunul de cauciuc care l-am pregătit mai devreme, astfel încât acesta să fie la baza solului, după care începem să tăiem portaltoiul exact pe mijlocul tulpinii, pe o distanță de câțiva milimetri, astfel încât acolo să poată să intre altoiul. După care vom introduce altoiul în secțiune, astfel încât să se îmbine perfect tulpina cu altoiul, după care vom ridica inelul de cauciuc pe care l-am pus mai devreme pe tulpină, astfel încât să țină unite cele două părți și astfel să se poată realiza altoirea. Secretul este ca acestea să fie cât mai bine aliniate și să facă contact, după cum vedeți în imagini. Cam aceasta a fost operațiunea de altoire, după care urmează să creăm un efect de seră cu ajutorul unei sticle de plastic sau se poate pune o pungă astfel încât să creăm un efect de seră pentru ca altoiul să nu se deshidrateze. Din păcate, în unele cazuri, după cum vedeți în imagine, se poate ca altoiul să se usuce. Deci ăsta este semnul că altoiul nostru nu s-a prins. Din acest motiv este mai bine să altoiți 2-3 plante deodată. Oricum, această metodă are o rată de succes foarte mare, undeva la 70-80%. Cam așa arată un altoi prins la câteva săptămâni după operațiune de altoire. Iar aici îl vedeți la câteva luni după altoire, când i-am scos și inelul de cauciuc de pe tulpină. Planta s-a vindecat foarte bine, punctul de altoi, după cum vedeți, și s-a dezvoltat foarte frumos. Acesta este o reușită. Metoda este foarte simplă, foarte ușoară și oricine poate să o practice. Aici vedeți altoiul cam la aproximativ un an. Lămâiul s-a dezvoltat foarte frumos. Deja are destulă putere și în funcție de condițiile de mediu în care crește, acesta se va dezvolta mai mult sau mai puțin. La mine acesta s-a dezvoltat destul de puțin, deoarece eu stau într-o zonă de munte, dar totuși arată foarte bine. Este un progres destul de mare pentru un an. Această metodă de altoire este cea mai ușoară și cea mai rapidă care se poate face. Din câte știți, plantele altoite sunt mult mai rezistente decât cele obținute prin butășire și sunt mult mai rezistente și pentru dăunători și pentru boli. Și viața acestora va fi mai lungă. Deci, prin această metodă simplă, în numai câțiva ani putem să ajungem de la semințele dintr-o lămâie la un lămâi, cum îl vedeți pe acesta în imagine. Acesta are aproximativ 4 ani și deja face lămâi. Deci de la semințe, foarte ușor, nu avem nevoie de altceva decât să facem rost de altoi și putem să obținem o plantă extraordinar de frumoasă.
Așadar, această metodă am probat-o de foarte multe ori și vă doresc să încercați și dumneavoastră și sunt sigur că veți avea rezultatele pe care le așteptați. Și după cum v-am spus și la începutul acestui videoclip, această metodă de altoire poate fi aplicată la toate speciile de citrice. Eu am încercat la mai multe specii și toate acestea mi-au ieșit. Bineînțeles, mai este și câte un eșec din când în când. Dar în acest domeniu, aceste eșecuri sunt normale. Așa că vă doresc să aveți mult entuziasm și să începeți de pe acum să altoiți plantele dumneavoastră. Dacă v-a plăcut și acest videoclip, cum v-am spus și la început, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, să distribuiți videoclipurile mele și să-mi lăsați un comentariu în rubrica de comentarii. Vă mulțumesc și vă doresc o zi minunată tuturor. La revedere!